Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală și, așa cum ai văzut și în titlu, vreau să văd ce gândește, ce simte și ce face persoana din mintea ta în acest moment sau ce gândește, ce simte și ce face în legătură cu tine o persoană sau oamenii din jurul tău. Da? O să vedem și în viitorul apropiat, da? Ce va gândi, ce va simți și ce va face această persoană în legătură cu tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături, contează mult pentru mine. E, persoana asta se gândește aici la o schimbare mare, da? Se gândește că s-a întors roata, da? Poate se gândește că e momentul schimbării, e momentul schimbării. Pe de altă parte, persoana asta se gândește să lase totul la voia întâmplării. Ca și cum crede în destin, crede în soartă, da? Da, astea nu sunt mereu bătute în cuie, da? Nu sunt mereu stabilite, mai unele lucruri mai depind și de alegerile noastre. Da? Uite, persoana asta se gândește aici la o situație pe termen foarte lung sau se gândește că a stat într-o așteptare sau te-a pus într-o așteptare. Ok, se simte foarte atras de tine cu îndrăgostiții. Se gândește că are de luat o decizie aici importantă în legătură cu relația. Pe de altă parte, văd că persoana asta poate să fie îndrăgostită de ideea de a risca în permanență. Da? Deci omului ăsta îi place să trăiască așa la plus infinit, persoana de care ai întrebat tu. Hai să vedem. Se gândește că a venit momentul să ia o decizie. Ce mai gândește? 4 de spade, 3 de monede. Se gândește că vrea o pauză. Vrea o pauză. Persoana asta de asemenea se poate gândi aici că vrea un concediu, vrea un moment de odihnă. Mai poate fie aici un moment în care persoana asta, uite, parcă este pusă pe gânduri. Fie este foarte mult influențată de niște prieteni. Fie acest om este foarte mult influențat de către niște colegi de la muncă sau de zona aceasta a studiilor, mai poate să fie. Pentru unii poate, nu știu, sunteți într-o situație în care persoana asta trebuie să aleagă, da? Pentru că avem și un 3 de monede. Hai să vedem ce simte. Că aici e clar, își dă seama că cumva trebuie să iau o decizie, să vedem ce simte. Se simte abandonat, se simte singur în situația asta. Simte că a pierdut ceva. Da, poate are o problemă pe suflet. Sau are o problemă în casă. Mai vreau o carte. De spade, regele de cupe, o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Omul ăsta parcă are blocată inima, parcă are blocat sufletul. Poate să fie cineva care e matur din punct de vedere emoțional sau a trecut prin multe și atunci acum este complicat puțin să-și mai deschidă sufletul. Lumea, e ca și cum simte că vrea să stea în lumea sa, vrea să stea liniștit. Simte că o etapă s-a încheiat, simte că a ajuns la un final de drum, simte că lucrurile nu mai pot funcționa așa. Da? Simte că, nu știu, trebuie să abandoneze ceva sau simte că a pierdut ceva, simte că pierde ceva și e blocat în legătură cu decizia asta. Da? Uite, simte nevoia să stea singur, să mediteze, să se roage, să analizeze lucrurile. Hai să vedem ce face în legătură cu tine în acest moment. Temperanța. Da, în momentul de față încearcă să te liniștească. Fie încearcă să te ajute în legătură cu o problemă de sănătate, fie aici parcă ar vrea un păcar. Da? Așa cum am zis, parcă încearcă să
și echilibreze foarte mult emoțiile. Magicianul. Și uite, se pare că își pune, sau mă rog, îți pune la dispoziție toate resursele pe care le are la îndemână. E ca și cum evită, da, să ia o decizie. Pentru că eu văd aici, uite, cu temperanța și cu magicianul, e clar că persoana asta în continuare, nu știu, nu-i hotărâtă sau încă are probleme, nu știe dacă să lucrați împreună sau nu, sau știu eu. Ok, asul de cupe, regele de bâte și turnul. E, și se pare că omul ăsta aici este dispus, în urma unei discuții pe care o are cu un prieten, cu un bărbat, cu o persoană apropiată, este dispus în acest moment să rupă o situație. Da? Poate să însemne și o veste pe care persoana asta o primește în legătură cu tine, da? Și vestea asta va determina acest om să facă o schimbare. Deci e pus pe schimbări. Da. Hai să vedem ce va gândi, ce va simți și ce va face în legătură cu tine în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi citirea. Ce va gândi? E, aici omul ăsta în viitorul apropiat va analiza foarte mult tot ceea ce s-a întâmplat în trecut cu voi, da? Sau în situația respectivă și va încerca să echilibreze, va încerca să găsească o soluție, da? O să stea să cântărească, să vadă, se merită, nu se merită. 10 de cupe. Uite, va avea în minte o familie fericită, va avea în minte un anumit ideal și va încerca pe cât posibil să negocieze pentru acest ideal. Și să știi că tot ceea ce s-a întâmplat în trecut în situația asta va conta foarte mult în decizia acestei persoane. Se va mai gândi. Se va gândi aici iarăși la o sumă de bani. Deci dacă e cineva din zona profesională, omul ăsta aici se va gândi la bani în primul rând. Dar și la un ideal pe care îl are. Hai să vedem ce va simți în legătură cu tine. Că văd că nu mi se mai deschid cărțile. E, aici persoana asta va lua o decizie din suflet care ține de un sfârșit, de o transformare. Viitorul apropiat și spânzuratul, da? Deci persoana asta e ca și cum va face un sacrificiu, fie pentru tine, fie în legătură cu tine. Că aici avem o legătură cu zodia Balanță, Scorpion, Pești. Da? Deci viitorul apropiat, omul ăsta fie își calcă pe suflet și face un sacrificiu pentru tine, fie sacrifică relația, sacrifică situația. Va simți pur și simplu că ceva s-a terminat, da? Deci ceva s-a încheiat. Marele preot, împăratul și regina de spade. Deci persoana asta e foarte hotărâtă în viitorul apropiat. Să vedem ce va face în legătură cu tine. Te va studia, te va analiza. Va dori să analizeze foarte mult partea practică a lucrurilor și văd aici că va fi puțin indispus. E ca și cum te-ar refuza, da? Deci poate te refuză să te vezi sau poate refuză ceva anume. Poate să pară și mai plictisit, mai obosit. Și ce va mai face? Ia să vedem. Nouă de monede. Aici poate să-ți facă un cadou din punct de vedere financiar. Nu? Sau... va încerca să-ți ofere poate încredere, va încerca să-ți ofere ceva prin care să-ți aducă încredere. Vreau o carte aici. Na, aici e ca și cum, nu știu, va vrea să lucreze cu tine sau va vrea să repare ceva anume. Hai să vedem puțin despre ce este vorba, da? Să vedem cu acest oracol ce zice. Cum se ajunge dintr-o parte în alta? Sunt niște diferențe totuși.
Avem muncă, profesie, coleg, o persoană sportivă, o persoană care conduce și un bărbat matur. Deci poate, nu știu, cineva care are niște probleme la muncă și poate trebuie să discute aici cu o persoană, să ia o decizie, să-și rezolve problemele de la muncă, da? Pentru a se putea concentra și pe partea privată, că poate și de acolo e problema. Da? Deci totul se schimbă în urma unei discuții pe care omul ăsta o are. Parcă e o ședință aici de trei persoane, nu știu. Mai vreau o carte. O nouă iubire, o nouă persoană și niște bârfe, niște discuții. Na, poate cunoaște pe cineva nou și vrea să afle niște lucruri ca să se lămurească ce face mai departe, mai continuă munca, mai continuă relația, ce face. Și am întrebat ce va face în legătură cu tine și aici văd clar că, uite, îți va da o veste, da, printr-un mesaj, printr-un apel telefonic, printr-un text, da, în legătură cu o relație serioasă. E ca și cum o să vrea să discutați despre această relație serioasă sau despre această colaborare. Și aici mai avem succes, carieră, avantaj și chimie, pasiune. Na, poate aici, știu eu, o să-ți spună despre un contract pe care vrea să-l semneze, despre o pasiune mare pe care o are. Creștere spirituală și regina frumuseții. E o persoană adorată, frumoasă. Poate persoana asta să zică că e dispusă să facă un sacrificiu, să acționeze cumva în legătură cu tine. Hai să vedem ce zice și tarotul meu, că sunt foarte, foarte curioasă. Tarotul meu zice așa, avem ceartă, gelozie, dragoste sinceră, piedici și un noroc. Da, e ca și cum, nu știu, aici au fost certuri, gelozie, da, au fost blocaje, însă toată povestea asta se pare că e cu mare noroc pentru tine. Avem proces și judecată, petrecere și te dorește cineva. Persoana asta o să-ți spună că vrea să te revadă pentru a-ți da o veste bună în legătură cu o tranziție, cu o schimbare. Foarte interesant. Vrea să vă vedeți și vrea să-ți spună despre această relație, despre această colaborare. Nu știu, poate are parte de o reușită, da? La muncă sau undeva în viața sa și vine și îți spune, uite, am reușit, am semnat contractul, mi-a ieșit proiectul. Da. Hai să vedem și îngerii romantici ce zic în toată situația asta. Că renunță la fosta relație, a venit timpul să cureți energiile, tu meriți iubire și meriți să te bucuri de viață. Nu știu, poate te reîndrăgostești tu sau persoana asta se reîndrăgostește. Pentru cineva e foarte important următorul sfat și anume să renunți să mai controlezi situația, să lași lucrurile să curgă într-un mod natural, să te cunoști mai bine cu persoana asta sau să vă cunoașteți puțin mai bine și apoi să vă gândiți ce faceți, pentru că în unele cazuri, nu știu, poate te grăbești sau se grăbește persoana asta. Dragilor, acestea au fost previziunile, dar mai vreau, uite, mai vreau un mesaj din partea acestui oracol pentru tine. Ciclu, schimbări, ceva ce se închide, se deschide altceva, e ceva ascuns, ceva valoros, avem și oportunități.
Aici e clar că se închide o etapă, sau cel puțin persoana asta se gândește să închidă o etapă. Doar că, repet, mie tot îmi ies aici niște probleme, fie financiare, fie de altă natură, fie mai e cineva prin peisaj. Da? E o veste de pace pe care o primești și este o veste bună legată de un succes. Deci aici lucrurile sunt bune. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă doriți și o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație de tarot, Cristina Zurba. Aveți link în primul comentariu dacă sunteți curioși. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.